Bună să vă, bună să vă fie ziulică, aici Marius. Astăzi vom avea o lecție foarte importantă, motivațională despre oboseală, descurajare, lipsă de chef și cum acest lucru te poate împiedica să desfășori o activitate care pare banală și pe care știai să o faci și care îți lua poate câteva minute. Pornind de la o întâmplare ce mi s-a întâmplat zilele trecute la sala de dans. Am avut ca sarcină să înlocuiesc o baterie la o ghiuvetă. O chestie banală, sunt instalator, na. Am văzut cam despre ce e vorba, ne-am dus, am luat o baterie. Am montat-o, n-am măsurat ce aveam, cum aveam și m-am trezit că simplele furtune erau cu fix 2 centimetri mai mici. Și nu numai atât, nemăsurând, această șaibă era mai mare decât ar fi trebuit să fie. Având un diametru mai mare, mi-a fost imposibil să o montez. Trebuia doar să măsor. Majoritatea au 30 de centimetri. Ei, acolo a fost 32. De obicei, cele care sunt comercializate au această mufă mai mare. Nu ne trebuia o mărime mai mică, de 1 pe 2, nu de 3 pe 4. Aici am văzut, m-am dus, am luat altele. Nici de data asta n-am măsurat. Ce s-a întâmplat? Au fost prea scurte. M-am apucat să demontez și când să demontez dacă ai cum. Am strâns atât de tare furtunele că se blocase. Unul efectiv se strangulase. Atunci ce era de făcut? Du-te și schimbă bateria. M-am dus și am schimbat bateria. Am luat o altă baterie asemănătoare. Pentru că am avut bani. M-am întors. Efectiv, furtunele de la acea baterie erau mai scurte decât ar fi trebuit să fie. Noroc că fusesem înainte, am luat alte furtune mai lungi. Exact cu mufa de care trebuie. Și am luat bateria de acolo, furtunele de dincolo și le-am montat. Cât timp mi-a luat? 10 minute. Poate să o demontez și să o remontez pe bateria nouă. Cât timp am pierdut? 2 ore. Din ce cauză? Deși era o diferență de o stație între Timpuri Noi și Mihai Bravo. Ce mai? Oboseala, furia. Cum te-am greșit? Cum asta? N-am măsurat. Efectiv, n-am măsurat, băi. Chestie banală. Măcar după, bă, mă uitam. Nu. Am fost atât de nervos, atât de ofticat. Eram atât de obosit că n-am putut să rezolv o sarcină atât de simplă, banală, care putea să fie evitată din timp, de când ne-am dus prima dată să luăm bateria. Chiar dacă nu existau aceste furtune cum ar fi trebuit, puteam să vorbim la magazin să ni le schimbe pe cheltuiala lor sau să ni le înlocuiască pe alea de acolo cu altele care ne trebuie. Poate găseam exact ce trebuie. Și nu mai pierdeam încă 2 ore. Am avut totuși noroc, pentru că prietenul meu, Ștefan, atât de bun, mi-a plătit atât de bateria cât și montajul, fără să-i cer acest lucru. I-am spus chiar un preț mai mic decât ar fi costat.
Eu am zis doar prețul de baterie, fără să mai mă gândesc și la fortune. Dar zic, lasă așa, mai am să fie oameni mulțumiți. Și când îmi trezit că m-a și plătit pentru lucrarea care a fost până la urmă ok făcută, de calitate, dar ce înseamnă oboseala? Oameni buni, aveți grijă de propria sănătate. Faceți lucrurile aparte, pentru că nimeni nu vă mai poate da sănătate înapoi. Odihniți-vă cum trebuie. Când sunteți mai obosiți, mai bine faceți pas. Băi, nu se poate astăzi. Vin într-o altă zi. Că mi-a luat efectiv 10 minute. Poate mai puțin, nici nu știu. Nu era urgent. Dar dacă tot mă aflam, tot aveam după mine ce aveam nevoie, hai să o fac. Doar că să nu te faci de râs, pe bune, oameni buni. Gândiți-vă și la voi. Și nu știu că să aveți o ruletă după voi. O mini-ruletă, băi, cât era să măsor? Era că faci lucrurile alea de zeci de ori. Datorită stării de oboseală, nici prin cal nu mi-a trecut că aceste furtune sunt mai mici decât trebuie. Că aceste mufe nu sunt care trebuie. Habar n-aveam. Am făcut această lucrare poate din an în Paști. Contează și asta. Dacă vrei calitate, vrei ca oamenii te trateze cum trebuie, băi, măsoară. De două ori și tai odată. Asta e vorba lui taică. Băi, măsoară de două ori și tai odată. Într-adevăr, așa e. Sper că v-a fost de util această lecție. Până data viitoare, țineți aproape! Numai bine!